Bun. Sper că mă aud. Așa, astăzi o să ne jucăm Emergency. Mafiați, cum v-am promis, mafioți. Ne creăm și noi mafia. Vedeți că sunt două mafii. Startăm mafii. Românaj VIP. VIP. Românaj VIP. Create. Bun. Suntem românași de acum. Românaj VIP. O să luăm aceasta. Albă. Bun, mergem și noi cu ce mașini avem, săraci. Da, săraci de săraci. Da, uitați ce săraci suntem, trebuie să vedem să băgăm niște benzină. Și după să mergem să ne cumpărăm arme. Dacă e până la, nu știu, dacă vreți până la 40, după ce ne iau arme, poate dăm un jaf. Cine știe. Nu știu, un jaf din ăla, beton din ăla. Cred că mafia așa pe emergency. Bun. Nu trebuie să-mi dau semnal. Bun, ce prost. Să băgăm benzină. Băgăm fur. Da. Dacă vreți și alte episoade cu pompieri, zic eu că cu pompieri ar merge foarte bine cu pompieri. Doar că, na, pe acolo ar merge și niște, nu știu, dacă vreți cu Don't sau cei care repară mașini, mecanici. Dacă vreți cu pompieri, o să facem un vot. Zic eu, bine, vot o să facem pe serverul de Fortnite cu un episod. Poate facem un live și cu Fortnite. Nu un live, scuzați-mă. Nu, un live, un episod, poate facem, nu știu, cu Fortnite. Dar o să-l facem, nu știu, mai pe seară, pentru că nu știu, filmez după ce postez acest episod. Pe seară mă apuc să mai fac un episod pentru Fortnite. Zic eu că 2 episoade într-o zi merg. Pentru că vă dau conținut dublu. Ce mașină. Deci avem și șerif prin oraș, o șerif. Haide să nu lăsăm mașina aici, că după ne luăm. Ne-o stripă, ca și uite ce prost copilul. Copilul ăla cred că o să ne omoare, fac pariu. Uite poliția. Odio. Gun shop. Ești bine. Da, super. Bravo, frate. Te felicit. Bine.
Ești bine, stați așa că... Avem lockpick, avem armă... Ok, hai să mergem la joc. Dacă vreți un episod cu BLD, trebuie să revină activitatea pe BLD. Trebuie să revină. Dacă se face activitate pe BLD, minim 5 oameni vreau să fie. Ca să pot face un roleplay ca lumea. Dacă nu sunt, din păcate, s-a dus roleplay. Mamă, avem ceva card pe aici? Keycard? N-avem card. Bine. Trebuie să ne batem cu poliția totuși, nu? Da, că mi-a venit de... Venim de aici. De fac schemă, mă duc la cealaltă bancă și dau jaf la cealaltă. Nu cealaltă bancă, practic, banca mică. Bijuterii. Unde stau bijuterii. Amane, cum se spune, mă duc, dau jaf acolo și, da, vedem. Avem lockpick, avem, dacă aș avea, de la cumitică. Am lockpick. E poliția. Moare și să țipinesc. Ne batem, fiți atenți. Hai. A început atacul și. Mort? E mort? Sughercațu. Scuzați-mă că sun urât, dar știi, cred că unii dintre voi nu știți ce înseamnă, nu? Sper că nu. Hai să-l omorăm și pe băiatul. Ne putem? Ok, mă scuzi. Aici putem sparge, Avem lockpick, avem. Dar știi ce nu avem noi? Nu avem. Hai, mă. S-a dat un jaf, bine, rău, bravo. Hai să plecăm. Mamă, lăsa armă. Până... Clownul. Bine, bă, ce? Ești nebună, îi bag pe ăștia ca miere. N-am treabă cu ei. Mamă, cât ne-a luat! Sunt aproape suntem dați să nu mai râde, să mor. Trebuie să fugim de aici. Deci, hai pe ăștia. Un mort? Mamă! Mort? Scuzați, jos, vă rog. Altfel, nu? V-ați dus pe primit? Hai, plecați de aici, bă. Lasă-mi polițistul, nu avem treabă. Să plecăm, rapid. Până nu vin ăștia, că, nu. Data viitoare la Fortnite, poate, nu o să vorbesc data viitoare. Că nu. Nu să fim neapărat. Că deja, că ne dau ăștia. Mă, să vedeți și voi. A venit. Mă, dă-i că avem urmărire. Vedeți cum viața unui mafiot e mai tare decât cea de polițist? Adică ați văzut că era n-a la episodul ăla. Poate o să fiu mai mult mafiot. Ce știu. Îl luăm rapid pe aici, iau pe aici. Hai că l-am fraierit deja. E fraierit ăla. N-are cum să nu mai fie pe noi. Ești nebun, la fraierit. L-am fraierit. Ce să mai... Adică, ce? Mamă, deci nu mă spare el pe mine. Efectiv. Jesus. E poliție pe aici? Nu mai. Jesus, o mașină.
depășim. Chiar dacă mergem și noi ca handicapații. Hai. Și acum ar fi să mă ia poliția, știi? Da, bă, viața de mafiot, ești nebun, e ca mierea. Ești nebun, e ca mierea. Hai, mergem până la bancă, lăsăm mașina undeva. Lăsăm fix aici, că când plecăm să avem rază de plecare, fiți atenți. Avem gloanțe? Doamne ajută. Avem gloanția. Hai că avem, suntem ok. Putem da acolo picul. Ia, încercăm acolo picul. Să dat ceva. S-a dat acolo. S-a dat acolo. Minute. Da! Haideți să vedem ce putem face. Mergem. Mi-a venit idee. Haideți să mergem la acel loc unde ții chestii de muncă. Practic, nu aici. Nu aici, ok? Nu aici, nu aici. Nu aici, nu aici. Ne ducem, poliția. Supra... ce? Ne acolo la popilii. Da. Ok, poliția. Cred că vreau și un picior să-mi bag. Poliție, o să mor eu. O grămadă de poliție. Fuck, și un picior să-mi bag. Bă, voi ați văzut ce am văzut? Și acum să vezi cum intră poliția peste mine. Și ți-ați cum intră poliția peste mine acum. Doamne, fie, ar fi ceva. Intră poliția peste mine. Hai să dăm un ja. La bijuchier aici. O luăm mașina. Ți-ați spun unde bag mașina, eu pe aici. Da, sper că mă aud bine. O să verific eu pe personal. Până o să fie premiu. Dacă nu mă aud bine, mă pare rău. Ce să mai... Da, pe parte microfon. Deja auzi la asta, bă. Un microfon. Hai că a plecat. A venit să... Ce să luăm? Repede, ce să luăm? Vrei să aur? Să atenți că luăm aur. Normal. Sau easy. Easy ne costă atât ăsta și asta hard. Eu zic normal. Hai să spunem normal. Este normal. Luăm și noi ce putem de aici. Țineți-vă, au venit. Țineți-vă bine. Țineți-vă, hai să plecăm și noi. Pleacă! Băgăm și un picior să mă. Ofițerul dracului! Nu, băgăm și un picior să-mi bag ofițerul dracului! Ia, toți polițiști de pe mine, ești nebun! Mamă, deci îmi pare rău dacă mă aresează. Cred că acolo film live dacă mă aresează ăștia. Headshot! M-a arestat, bă! Bă, băiatule! Mamă, băieți! M-a arestat. Îmi pare rău că hai să încheie live-ul. Premiera, domne! Vă pupați toți de nu vă sunați! Haideți, vă las puțină muzică. Așa de încheiere.